Salut, eu sunt Kimrul Enderman, bine, în fine, ceva de genul. Și astăzi vă arăt cum să vă instalați Aptoide. Pentru că el nu merge pe magazin Play, o să vă arăt și acum. Scriem Aptoide și prostia asta nu e bună de nimic. APTOIDE nu este bună. Trebuie să ieșiți de pe magazin Play și să mergeți pe Google, unde o să scrieți APTOIDE. Asta trebuie să scrieți, doar atât. Nu apăsați pe APTOIDE Download și o să vedeți un site pe care scrie numai APTOIDE și atât. Și intrați pe el și nu ne pasă de chestia asta. Lasă-mă asta. Vedeți aici, vă arată instalator. Și normal că apăsați install. Aici vă arată ce știu ce, apăsați OK. Și după cum vedeți, cum se descarcă. Nu-mi pasă de chestia asta. Nici de asta. Mă duc eu pe Clash of Clans. Bun. Când o să vă arate, o să apăsați deschide. Și aici va apare APTOIDE. Și apăsați pe el și bun, știți chestia asta. Nu acum. Da. Ce să fac? Du-te, n-am terminat. Bun, deci acum o să arate aplicația instalată și o să dați deschideți. Aici o să vă arate tutoriale, chestii neinteresante, de exemplu. Și hai să vă arăt, știți că Minecraft este cu bani. Nu mai este. Da. Poți să-l instalezi cu hack, fără hack, poți să-l instalezi cea mai bună versiune. Și de exemplu Minecraft. Ce? Bine. Și acum o veni fratele meu, nu știu ce vrea. Acum e Minecraft, puteți să dai instalează și o să faceți Minecraft. Faceți exact ca APTOIDE. Cam atât cu tutorialul de astăzi. Sper că v-a plăcut și să știți cum să instalați Minecraft în care că sunteți nubi și cam pa.